Salutare și bine m-am găsit la un nou videoclip. Vă să încarc acum un videoclip care o să-l pun. Deci, hai să jucăm ăsta. Dacă îmi place jocul ăsta, e simplu. Vedeți, am emoji-ul și nu vreau să pierd, că e groaznic dacă apăs pe punctele negre. Voi muri. Deci, uitați așa. Uite ce se face. Eu mi-am instalat Netflix, m-am uitat la filme și mi-a plăcut Kung Fu Panda 2. Kung Fu Panda 2 e tare, îmi place și Kung Fu Panda 2 și 1. Astăzi vom trece 2 levele și știu că putem face asta. Și nu vreau reclamă. Da, mama. Nu, îl am jocul, așa că nu am chef de altul. Nu am chef de tine. Așa. Uite. Uite așa. Poate astăzi, dacă avem noroc și suntem europei, putem să nu murim. Jocul cu cubul mi l-am instalat. Ăsta mi l-am instalat, dar nu e fain. Este groaznic, nu-mi place. Uitați, o inimă. Nu cam îmi place jocul. Este groaznic pentru mine, nu-mi place mult jocul ăsta, nu-mi place. Care plac, păi să le plac lor. Mie nu-mi plac lucrurile faine astea. Nu le instalez, auzi, ci că îmi dați reclame să vă instalez lucrurile alea de 2 bani. Jocuri stupide! Eu mi le instalez pe care îmi place mai mult. Uitați așa. Și vom câștiga. Wow! Poate vom reuși să facem videoclipuri tare. Puteți să reușeți să fac videoclipuri. Uitați așa. Wow! Nu vine să cred. Mă distrez. Wow! Nu! Nu, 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 nu! Nu! Nu, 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 nu! Nu! Nu, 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 nu! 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 Nu, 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 niciodată! Nu, nu! Te... X. Wow! Îmi place jocul ăsta. Sta mult. Mă, dar nu înțeleg scrisul. Brawl Stars să-l înțeleg. Îmi place Brawl și mie, ca oricui care copil. Deci ați văzut videoclipul că am omorât paianganul lui Granny. Titlul se numește Dar să moară paianganul lui Granny. Paianganul lui Granny și l-am omorât. Știți cum? Știți cum e? Easy peasy lemon squeezy. Wow, 4 nivele am trecut deja. Vedeți? Nu! Niet! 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 Poate avem o nouă bilă? Haide, moi! Așteptăm o reclamă și vedem ce ne pică. E chiar tare.